Bună seara, bine ați venit, vă mulțumesc mult. Sigur că se vorbește despre emoția acestor oameni. Am auzit interviurile lor, vorbesc despre inundațiile din Italia ca despre niște vremuri apocaliptice. Ar trebui poate să ne aplecăm mai serios asupra acestor fenomene, pentru că ele se întâmplă în apropierea noastră. Iată, Croația este sub cod roșu în acest moment, iar ciclonul acesta, după cum spunea și doamna Mateescu, se simte în aceste zile la noi. Categoric, și nu este dacă ne permitem sau nu să ne aplecăm a situațiilor similare din Italia, care cu siguranță vor le vom regăsi și în peisajul românesc, și avem obligația de la lucruri simple, precum decolmatarea sistemului de canalizare al unui oraș. Când vorbim de București, vorbim de cantități mari de apă care pot fi colectate de pe străzi și care trebuie să ajungă ulterior în Dâmbovița. Dacă ne uităm la modul în care rade înversanți de munți, pe o parte și pe alta, se produc alunecări teribile de teren, cum avem alunecarea de pe Valea Trotușului, unde un întreg versant a plecat și putea să blocheze Trotușul și să producă inundații majore. Dacă ne uităm la modul în care facem urbanismul localităților și lăsăm case pe marginea apelor curgătoare să fie construite și apoi ne întrebăm cum demor oamenii, păi mor, uite așa, din aceste evenimente, pe care noi nu punem nicio amprentă, nu ne uităm de care este consecința posibilă. Nu facem niște planuri structurate, complexe, astfel încât să ne dăm seama care sunt riscurile majore pe care le putem întâmpina. Și, cum spunea și doamna mai devreme, nu vorbim de precipitații mai multe, ci foarte abundente pe un interval foarte scurt. Exact. Și în intervalul ăla foarte scurt, nimic din ceea ce știm noi până acum nu ne-a pregătit ca să facem față unor precipitații care pot să inunde un oraș ca București în ore. Nu trebuie să plouă 3 zile, trebuie să plouă cu cantități foarte mari timp de 3 ore și totul este blocat în acest oraș. Nu o să mai vedem nici mașini de pompieri, nici mașini de salvare, nici mașini de poliție, nimic că poate circula prin apa de 1,5 metri. Vedeți, noi avem obiceiul să vorbim despre un cutremur, despre consecințele pe care un mare cutremur le-ar avea asupra Bucureștiului, dar nu vorbim despre sistemul acesta de canalizare al Bucureștiului, care exact nu ne ajută deloc în cazul unor calamități de genul celor pe care le vedem în Italia. Și vin cu un exemplu de acum 2 ani de zile, când o groapă ilegală a fost construită pe sistemul de canalizare pentru 3 sectoare din București. Groapă de gunoi? Munte de gunoi. Munte în Popești de Ordeni, și această casetă care scotea apele menajere a sucombat și s-a rupt. Și ăsta este un exemplu în care noi habar nu avem, de fapt, administrația publică, ce se află sub București și cât de bune, în ce stare se găsește această canalizare. Și nu e vorba doar de București, sunt și alte orașe din țară care, din păcate, vor trăi vremuri destul de grele.